Dacă într-o zi simți că viața ta trece, dar parcă nu mai simți că o trăiești, poate că a venit momentul să te oprești un pic, să asculți, să respiri, să vezi ce înseamnă cu adevărat liniștea. Bună ziua, dragii mei! Rămâneți aici cu noi. O să ascultăm împreună foșnetul frunzelor, cântecul cocoșilor în zori, ciripitul păsărilor, liniștea picăturilor de ploaie. Pentru că aici, pe canalul Fantastica Viață de la Țară, promitem să ne petrecem timpul împreună altfel, în armonie cu natura, în liniște, fără griji. Azi e o zi frumoasă de toamnă. O să las imaginile să curgă, iar eu o să vă povestesc ce ne-am propus pentru canalul nostru Fantastica Viață de la Țară. Da, pentru că e cu adevărat fantastică viața la țară, din multe puncte de vedere. Noi ne-am mutat aici acum 10 ani, probabil vârsta pe care o aveți și voi acum, exact vârsta aceea la care începi să te întrebi ce vrei de la viață. Am plecat din oraș pentru că simțeam că trăim în grabă, că trăim pentru alții și că uitasem să ne bucurăm de lucrurile simple. Am vrut o viață pe care să o trăim noi, nu o viață care să ne trăiască ea. Când ne-am mutat aici, nu știam nimic despre grădinărit, nu știam nimic despre animale sau despre cum se îngrijește o plantă. Dar am învățat. Am învățat mai întâi din cărți, apoi din tutoriale, dar cel mai mult am învățat din greșeli, am învățat cu răbdare. Am înțeles de la an la an ce vrea o floare, de ce are nevoie pământul pentru a avea cele mai gustoase fructe și legume. Și am învățat și despre cât de multe îți pot transmite animalele dacă le asculți, dacă le îngrijești, dacă le iubești. Ieșim dimineața în curte și ne întrebăm: oare ce vom vedea astăzi care să ni se pară fantastic? Oare care va fi mirosul zilei? Ce păsări vor cânta astăzi doar pentru noi? Și asta ne face ziua întreagă. Albinele, păsărelele, pisicuțele, câinii, că sunt mari și nu li se potrivesc diminutivele. Dar o să vă facem cunoștință cu toți dacă alegeți să rămâneți aproape de noi și să vă abonați la canalul nostru Fantastica Viață de la Țară. Toate parcă ne spun bună dimineața și realizăm cât de frumos este să trăiești în mijlocul naturii, să-ți produci propriile legume și fructe, să te bucuri de tot ce te înconjoară, să nu-ți pese de ce zice șeful sau vecinul de la bloc. Dar nu e totul ușor. O, nu! Sunt și zile grele, zile cu multă muncă, cu efort, cu oboseală. Dar la sfârșit de zi e o bucurie care nu se compară cu nimic. Bucuria aceea a lucrului bine făcut, mulțumirea că ziua a trecut cu rost, gândul la ziua de mâine, care sigur va fi mai frumoasă decât cea care tocmai a trecut. Aici, în Fantastica Viață de la Țară, vrem să vă arătăm viața exact așa cum este ea. Cu dimineți când cu soare, când cu ploaie, dar cu miros de fân proaspăt, cu liniște și cu speranță. O să vă povestim despre tot ce am învățat, despre greșelile pe care le-am făcut, despre micile noastre descoperiri, dar și despre cum e mai bine să faci un lucru, așa încât să te bucuri la sfârșit de tot ce ai realizat. O să vă împărtășim practic experiența noastră de peste 10 ani. Și vom posta și clipuri cu liniște, cu frumusețe, cu natura adevărată, filmulețe la care să vă uitați dimineața la cafea, ori în zilele ploioase. Sau de ce nu, să ascultați sunetul naturii la birou, știți voi, cu căștile pe urechi. Adică să vă faceți treaba la birou ca și cum ați fi în natură. Să lăsați zgomotul ploii și al păsărilor să vă adoarmă seara, așa, ca și cum ați fi într-un hamac care se leagănă, vântul bate, păsările ciripesc. Dragii mei, tot ce faceți, faceți pentru voi, pentru liniștea voastră și pentru bucuria voastră. Vă invităm alături de noi, aici, în Fantastica Viață de la Țară. Haideți să redescoperim împreună farmecul unei vieți simple, a unei vieți care curge încet, fără ceas, a unei vieți pline de frumusețe. Și cine știe, poate că într-o zi, atunci când va veni timp,
o să simțiți și voi chemarea unei vieți în natură. Până atunci rămâneți aproape. Abonați-vă la Fantastica Viață de la Țară. Un simplu click vă poate aduce liniște și, de ce nu, chiar inspirație. Bucurați-vă alături de noi de tot ce e frumos și adevărat.